8 ianuarie, nu? 8 ianuarie, 7 dimineața, am coborât de pe vas. S-a terminat călătoria noastră, adică călătoria nu s-a terminat, dar s-a terminat croaziera. Am coborât, acum suntem la terminalul 26 în Fort Lauderdale și o să avem o zi întreagă. O să avem până la 9 seara pe aici prin Florida. Dar poate merge și întâlnim cu Flavius. Sau dacă te uiți Flavius? Da. Ia uitați ce frumos e aici dimineața. Sunt 24 de grade, totul e organizat. A apărut o armată de taxiuri. Totul e șnur. Ia arată-mi ce-ai văzut. Wow! Și o să faci tu un business din asta, Mateo? O să fac cu mingi de fotbal. Tu cu mingi de fotbal o să faci. Vezi să nu le răstorni, ai grijă. Uite, vezi? Ca să ai proof cum se face business, Mateo. Eu te astea vezi. Știi când a zis că el doesn't want to work 9 to 5? Voilà. Ce mișto. Super. Eu te astea galbene. Super. Și tu zici că ție nu-ți place. Eu n-ai zis că nu-mi place. Când ai zis că nu-mi Dar place? ție îți place papuși de ciori. Papuși de ciori? Și de ce? Bună ziua, dragii noștri. 8 ianuarie. Tati, pe unde am ajuns? Uite, am reușit să mai bifăm o metropolă. Am ajuns în downtown Miami și mergem să ne întâlnim cu niște verișori. Ne-am motorizat, tot cu ajutorul unor verișori, de această dată din partea familiei mele. Și da, mergem în Miami, probabil în South Beach sau Miami Beach. Mergem un pic la plajă, că zborul avem doar seara târziu la ora 9. Da. Și o să încercăm să luăm și câteva imagini de aici din Miami, să vă arătăm cum arată. Și da, e fain că anul ăsta am bifat multe orașe frumoase. Am bifat Ottawa, am bifat Quebec, am bifat New York, am bifat Dubai, Doha, acum Miami, Abu Dhabi. Abu Dhabi, exact. Reykjavik și Da, Copenhaga. Da. Exact. Groenlanda. Toate orașele care Reykjavik, cei care ne urmăresc, știu. Nanortalik și Kakortok. Da, vezi că trebuie să faci stânga. Ok, vă lăsăm când trebuie GPS-ul. Rămâneți cu noi. Nu știu cum să vă spun. Familia noastră ne-a dat un Ford. Nu, e o Toyota Tundra. Sorry, că e imensă. King Cab. Uriaș. Noi suntem canadieni, suntem obișnuiți cu mașini mari, dar pe aici e cam mic totul. Care e mai greu? Ok, să vedem. Întotdeauna conduce mașini mari. Da, s-a nimerit că nu întotdeauna conduce mașini mari. Ok, deci am ajuns la hotel, la Four Seasons. Parcăm și vă ținem aproape. Ești sigur? Thank you, Salamat. Go ahead, probabil că și avea probleme să scoate mașina. Ok, ești ok, tati? Și aici ce e? Aici putem parca? 82, yeah, it looks like. Dar nu pe două, nu pe două. Băi, băiat. Bă, băiat. Întunerică vă așa. Vă arătăm după aia. Da, și aici e familia extinsă. Suntem la hotelul Four Seasons din Miami. Și acum mi-a spus Flavius că echipa de basket american de New Jersey e cazată aici. Ia uitați ce frumos e hotelul ăsta. Ce frumos e hotelul ăsta. Mai frumos ca Atlantisul. Probabil că e și mai nou. But the funny thing is, JP Morgan Chase. Acolo e Morgan Chase unde lucrezi tu, super tare. O să mai iau imagini și de afară. Different though. Like when we came with them, it was a certain kind of thing. We were by ourselves. It was a certain.
Da, și aici unde ne aflăm se numește Brickell. No. E o parte nouă a orașului Miami și e și district financiar. Și aici sunt condouri, sunt hoteluri, tot ce vrei. Așa arată o stradă din Miami, fraților. Cum este să te trezești dimineața în luna ianuarie și să ieși afară așa în pantaloni scurți și în șlapi și să nu fie minus 200 de grade Celsius și zăpadă și gheață. Cum este oare? Vă spun eu cum e. E super mișto. E super mișto. Și cred că ne-am putea muta aici. Adică ne-am putea adapta fără nicio problemă. Atâta că na, trebuie să ai acte, trebuie să poți să muncești, trebuie să ai green card. Nu e simplu. Dar aș da oricând Canada pe Florida, oricând. Oricând. Ai găsit o creangă? Does it smell? It smells like cactus. What? What is that? A găsit fetița asta o crenguță de palmier, bă. Chiar lupe. O lupe? Da. Da. Unde suntem? În ce oraș e aici, Olivia? Ce oraș e? New York. New York? Da. Aici suntem în New York, a? Da. Nu e New York, e Miami. La baie. Flavius? Da. S-a dus cu Mateo la baie. Uite cuculețul. Ce cuculețul? Puța lui. Cuța lui? Da. Bă, am găsit șteagul României. Vedeți? De ce e steagul României aici? Florida International University. De ce e steagul României? Uite, deci aici e România și acolo e Argentina. Care-i faza oare? Cine poate să-mi explice? Ce chestie! Rentălău sunt. E steagul României pentru că dacă te uiți pe Google Maps scrie Consulatul General al României. Tu îți dai seama? Ah. Uite bă, steagul României. Aici e Consulatul General al României, mă. Să mor eu, m-am uitat acum pe Google. Uite. Ce este steagul României? E Consulatul General al României. Ce înseamnă? Că aici e ca o ambasadă. Ce înseamnă? Fiecare țară are o ambasadă în fiecare altă țară. Țările astea importante care se respectă. Ia uitați și dumneavoastră, dragi prieteni, cât de frumos arată această stradă. În mijlocul orașului. Ia uitați. Cât de frumos poate să arate și cât de curat. Senzațional. Fabula sau. Hai Olivia.
Vedeți, pe jos e ceramică. O să mergem și în... Unde să mergem în Asia, tata? O să mergem în Malaezia și în Indonezia și în Bali. Bali, Malaezia și Indonezia. Acolo o să mergem. Da? Foarte Avem niște prieteni. Când mergem? La vară. Vara asta? Ia. Avem un prieten când... Ia uitați ce arhitectură frumoasă. Ce frumos. Monorail-ul. This is the restaurant we were at last. Alana, this is the restaurant we were at last time. Aici, datorită faptului că ne aflăm la nivelul mării, nu există metrou, așa că metroul lor e suspendat, e în aer. And? Was nice? Food was good? In Portugal. Portugal's close to here. Go on, finish. Am ajuns și la berărie la Bălan. Mai încolo era consulatul României, aici e Bălan. Aici e Negroni, ce bea Jorge pe barcă. Negroni tot timpul. Bă, dar uitați cât e de frumos, mă. Deci uitați cât de frumos. Și vedeți diferența între Dubai și Miami? Aici este o lume unde e libertate completă și totală și unde se respectă drepturile oamenilor, a femeilor, la toată lumea. Iar în Dubai e la fel de frumos sau poate și mai frumos pe alocuri, dar nu se respectă nimic. Și s-au făcut pe spinarea și pe cârca la amărâții aia din Asia de Sud. Asta e diferența între America și Dubai. Tot felul de statui interesante aici în orașul ăsta. Artă stradală, ia uitați aici ce. Cât un bizon. Foarte frumos acest Miami. Ia mișcă de volan. Mișcă de volan. Ok. Aici e un showroom Lucid. Asta e o mașină electrică. Competiția directă a lui Tesla. Ia uitați ce frumoasă poate să fie. Uitați cât de frumoasă poate să fie. Nu apăsa că pornești mașina. Uite că a pornit luminile. Superbă. Bogoi? Superb. Și apropo că tot am menționat Dubaiul. Dubaiul cred că e de 3 ori mai scump ca Miami. Și aici e scump, dar Dubaiul e grețos de scump. Deci ăsta e mall în aer liber, ce să înțeleg eu aici? Da, e mall în aer liber. Bă, băiatule. Da, mă, ba nu, mă, că e acoperit cu sticlă. Superb. Superb. Deci e magazinul Apple. Ia uitați cât de uriaș e magazinul Apple. Extraordinar.
Îți place, mami, în orașul viitorului? Sincer, așa pe cameră, sincer, m-aș muta în Miami, dar nu în Dubai. Și aici e mult, na, de altă viață, dar adevărată, știi? Exact asta am spus eu mai devreme. Serios? Pe vlog. Că aici e o societate în care ești respectat și care funcționează. Bă, deci arhitectura asta mă dă pe spate, efectiv. Ia uitați și voi. Uitați și voi cât de frumos e îmbinat totul. Lululemon. Superb. Numai că na, aici odată de 2 ori pe an vine cât un uragan, mai te ia vântul. Cam asta. Aici asta e inconvenientul, că vine uraganul. Știi, nu poate să fie perfect nicăieri. Dar na. Ce e frumos la acest loc sunt liniile astea care cred că arhitectul și designerul au vrut să facă să reprezinte valuri. Că vedeți că nu prea sunt linii drepte, tot mereu sunt curbe și ia uitați, și balcoanele din spate au așa formă de valuri, de apă, nu știu, mie cel puțin asta îmi inspiră aici această arhitectură. Ne-am întâlnit și cu prietenii noștri din Noua Zeelandă. Și vedeți, ia uitați, balcoane rotunde, vegetație, culori. Deci nu e ca și New Yorkul, unde e totul pe verticală și dreptunghiular și cenușiu. Aici e mult mai verde, mult mai oxigenat. Superb. Ia uitați, acolo deasupra, deci că e grădină botanică acolo sus. Super. Come see the fish, Flavius. Come see the fish, Flavius. They're both like you. Ce frumos. That's why they swim fast. Tata, tu dă-mi bani? Dar nu, ei nu mănâncă bani. Nu, am unul pe aici, tati. Da? Tu dă-mi bani. Tata, dă-mi bani. That's a real pancake, ok? Scuze-mă, ne-a plăcut mâncarea pe Holland America, dar la pancakes nu erau prea bune, așa că welcome to Miami. Da, și eu mi-am luat un salmon burger. Eu am crezut că e smoked salmon, dar nu e smoked salmon. Iar arată-ne cum mănânci tu ciocolată. Plătite cu ciocolată, cu Nutella. Bravo! Și cum face? Nu așa, cum ai făcut mami adineauri? Așa? Nu așa. Așa. Foarte bună mâncare aici. Foarte bună. Un breakfast în Miami de foarte bună calitate, sub $100. Același lucru în Dubai, minim 200. Minim 200, dacă nu 250 pentru un breakfast. Miami rămânem. Așa că
Okay. Și foarte, foarte, foarte bun. Tu e prea mult zahăr. No. Oară în viață când traversezi legal o intersecție în diagonală. Vedeți? Traversezi în diagonală. În Canada nu am văzut nicăieri așa ceva. Nici în New York nu am văzut. Știu că e în Tokyo, dar nu știam că e și în Miami. Foarte mișto. Aici este celebrul restaurant Steakhouse al lui Salt Bae. Salt Bae a provocat un scandal internațional acum câteva săptămâni. De ce? Pentru că cu legitimația lui, de fapt ce s-a întâmplat? În timpul finalei de la campionatul mondial dintre Franța și Argentina, la finalul meciului a intrat pe terenul de joc și a făcut poze cu jucătorii. Pe Messi la un moment dat chiar l-a tras de mâne că vină bă încoa să faci poză cu mine și a luat și trofeul în mână și a făcut poze cu trofeul și din cauza asta a creat un scandal mediatic fără precedent. El la bază e un turcalet care are un business are o măcelărie și a început să-și deschidă restaurante de lux ultra scumpe, în sensul că dacă îți cumperi cum era ăla, un rib, un tomahawk, ți-l dă poleit în aur, deci osul, partea de os ți-o dă învelită în aur, niște nebunii. Poți plătesc $20.000 pe un steak. Deci trebuie să fii nebun sau să fii ultra bogat. Na, și el se înconjoară întotdeauna de celebrități, mai ales din lumea sportului. Și așa a ajuns el, săracul, în finala campionatului mondial cu Cupa Mondială în mână. Așa că cu banii deschid toate ușile. Sau aproape toate ușile acestei lumi. Și imediat trecem iară prin fața la Consulatul României. Aici e capătul de linie la monorail. Vedeți cum v-am spus, Financial District. Ce mișto e. Și aici e stația. Vedeți? Cât de frumos poate să fie. Ce mică și frumoasă e. Ce mică și frumoasă e.
Capone. Casa lui Al Capone, acolo pe canal. Aici e private island. Mama mia, ce iaht! Oh, nu se vede. Fiecare casă are parcat un mega iaht. Dacă aici nu ca în Dubai le dă voie să să-și parcheze bărcile. Ia uite, my god. Wow! Uite aici. Sper să vă vedeți cât de cât, dar e... Da, ne place nouă Miami. Ne place mult în Miami. Bienvenido a Miami, oh? Cum era aia cu Will Smith? Miami! E mare mașina, nu te prima, Teo. E roșie și frumoasă. E roșie și frumoasă? Dar e a noastră? Acum e, doar astăzi, acum câteva ore a noastră. Mersi, Daniel. Mersi, unchi Daniel. Uite ce asta e, nu e aia care o arăta, care se deplasează. Da. Ok, deci stai, dă-ți un pic fața, știu că ești aici cu noi. Asta, noaptea se transformă într-un vapor. Și poți să pleci cu ea. Stă pe niște picioare, când se parchează își lasă picioarele jos și când vrea să-și schimbe destinația își ridică picioarele din apă și pleacă. Și pleacă mult. Da, și se și rabatează, e din aia, cum îi spune. Am văzut-o într-o emisiune din tot ce e case și nese așa superbe. Da, bineînțeles că costă doar câteva zeci de milioane de dolari, nu? Exact. Întrebarea lui Mateo, de ce nu o cumpărăm? Că noi umblăm creanga și vrem să dăm banii. Ce? Art Deco Historic District. Da, asta e unde Art Basel, unde se zice că e cea mai mare galerie și de toate de... Wow, săraci. Dacă nu costă mult, de ce nu cumpărăm casa aia? Câteva zeci de milioane, da? Milioane de dolari US, nu de pesos. Miami! Da. Noi am mai filmat prin Miami, dar nu umblam creanga oficial. Exact, nu umblam creanga oficial. Trebuie să le punem. Dar Miami ne surprinde tot timpul bine și frumos și curat. E departe. E departe de Miami de acasă. O să vă arătăm un pic mai mult. Suntem în mica Cubă, nu departe de faleza Oceanului Atlantic. Am reușit să parcăm și mașina. Am parcat chiar aici la botul calului, cum s-ar spune, chiar lângă plajă. Și nu te iartă, bineînțeles, $30, 2 ore. Cash only, da? Dar nu contează. Time is money. Nu avem prea mult timp la dispoziție pentru că trebuie să ajungem înapoi în Hollywood. Trebuie să ne schimbăm. Trebuie să ajungem la aeroport. Așa că we're gonna live with it. Și haideți să vedem cum se prezintă faimoasa plajă din Miami, faimoasa Miami Beach sau South Beach. Aici, de exemplu, scrie Beach Walk. Aici aveți kilometri întregi de pistă ciclabilă sau multă lume se dă cu rolele, se dau cu tot felul de jucărioare. Nu departe de aici se află și faimosul club Nikki Beach. Priviți cât este de lată această plajă. Eu zic că are undeva la 200 de metri lățime sau 300 de metri lățime. Și plaja asta e lungă cât e Florida de lungă. Ai cel puțin 1000 de kilometri de plajă.
We're in Miami Beach. Bienvenido a Miami. Bienvenido a Miami. La ce să mergi? La ce să mergi? La ce să mergi în altă parte? Aici? Prin Republica Dominicană și Cuba și Nu e frumos. Mexic, când poți să vii aici și plaja este cel puțin la fel de frumoasă, dacă nu mai frumoasă. Sunt curios dacă o să avem alge, că în ultimele dăți când am fost la plajă în Mexic am avut tot timpul alge. Sunt curios aici dacă avem. Ultima oară am fost aici în august, în 2021. Dar atunci umblăm creanga, nu luase ființă. Încă nu aveam pornit canalul. Atunci am fost la Disney. Oh, și miroase a mare, mă, miroase ca la mare în România. Mamă, uite câtă lume e. Oh my god, câtă lume. Cât vezi cu ochii. Superb. Deci avem un pic de tot, dar e ok. Ana, Super. Cea mai mare satisfacție când îi vezi pe copii fericiți și poți să le oferi vacanțe la mare. Hai, Mateuț! Hai! Apa e răcoroasă. Nu e diferență mare de grade între aici și pe unde am umblat în Caraibe. Am impresia că în Aruba era un pic mai caldă, dar nu mult. E perfect, oricum, să faci baie e perfect. Afară sunt probabil vreo 30 de grade Celsius acum. Și apa cred că are vreo 24-25 de grade, cred. În țara tuturor posibilităților găsești tot felul de posibilități ca să-ți faci reclamă la restaurant, la bar, la club. Deci aveți în fața dumneavoastră o remorcă de camion checan gigant. Oana așa a zis prima, uite băi, un camion pe apă. Că așa arată, ca o remorcă de 53 de picioare. Și pe lângă astea plutitoare mai sunt și avioane. Uitați acolo avionul în depărtare. Mai sunt și ea cu parasailing, cu parapanta. There's always a way. Am ieșit din apă, așteptăm să ne uscăm și o luăm ușurel din loc. Ți-a plăcut, mami, la South Beach? Foarte mult. Mutăm? Ne mutăm. Da? Do like this, brum, brum, brum. Does it make any noise? Electric. It doesn't matter, does it make any... But you do the, I do like this and you do the vroom vroom, come on. Ciao, have a good day.
Ce oameni faini. Ok, hai să ne luăm bolidul și vamos. Așa ce e, tati? The Ritz-Carlton și The Lincoln Road, care Lincoln Road un pic mai încolo se transformă în pietonală. Exact. Un fel de strada Republicii din Brașov, bineînțeles. Unde sunt multe Toate restaurante, referințe la Brașov, dragilor. multe terase, restaurante, baruri. Și sunt și jocuri de copii, și sunt și artiști de stradă, muzică. Și era un restaurant românesc aici înainte. Nu, restaurantul românesc e în Hollywood și se numește Da? Transilvania, mi se pare. Nu, Vendetta. Vendetta, că am fost. Dar e și Transilvania. Sunt două ori. Da, pentru că în Hollywood e o comunitate românească foarte, foarte mare. Sunt peste 80.000 de români în Hollywood. Dar, da, la fel, tot așa, poate de-aia am și greșit, că și în Hollywood au așa o zonă pietonală, la fel, cu restaurante, cu baruri, cu de toate. Și foarte frumos și acolo. Și Hollywood e ca un mini Miami, că au și plaja cu walking și cu biciclete și cu tot ce. E Practic, foarte frumos. toate orașele din Florida se află lângă coastă, pentru că interiorul peninsulei Florida este o mlaștină și nu este... Unde sunt foarte mulți crocodili. Exact, și nu este populat din cauza faptului că e o mlaștină. Este și lacul ăla Okeechobee. Așa se transunează Miami. Iar aici toate orașele astea, cum spuneam, ai Hallandale, ai Pompano, ai Boca Raton, ai Miami, până la Jacksonville, sute de orășele costale care toate au plajă și e la Bellevue aici. Și aici vin toți oamenii care ies la pensie, vin în Florida de regulă. Deci canadienii, printre altele, ca să știți, canadienii, quebecoșii, Snowbirds. Exact. Deci aici populația la Miami, la Florida, aici în sud, crește cu milioane din octombrie până martie-aprilie, pentru că toată lumea din Quebec au case aici. Din Canada, de peste tot din America de Nord vin vara la căldură. Nu, vara, iarna. Iarna, că e aici e cald. Deci toată lumea pleacă. Deci vă zicem, și adineauri am fost la restaurant, am stat aproape o oră să intrăm pentru că e plin. Plaja, ați văzut, era plină ca niciodată și na, toată lumea e relax, toată lumea e afară, toată lumea, n-ai nevoie de bagaje, ții prosopul, te-ai întins, e relax, ne place foarte mult. Nu te agasiază nimeni, nu vine nimeni să-ți vândă rahaturi. Da, vrei un șat, poți să-l cumperi oricum, că e disponibil pe plajă, bere și așa. Ia uite, terasă frumoasă, oriunde mergi, fiecare colț e viață, fiecare colț e pentru toate gusturile. Noi ne place foarte, foarte mult. Și de-aia, am fost în Dubai, am încercat, dar cum ziceam, că Dubaiul e foarte asemănător la Miami, dar e superficial, e frumos și acolo, dar e frumos în felul lui. Aici, cum zicem noi, aici I feels like home, a? Da. Un bicanga, Miami? Da. Și unde domnul? Miami. Ce face Mateo? Ne mutăm? Mateo fac un pic. Mateo fac Dodo. Chiar ați putea să faceți Dodo, nani. Ok, rămâneți cu noi să vă arătăm mai mult. Bye. Bye. Căsuțe frumoase pe aici. Foarte frumos. Acum urmează să trecem peste un pod care traversează Golful Biscayne. Și practic acest golf este un port. De ce se întâmplă? Toată coasta asta în zona orașului Miami este traversată de canalul Intercoastal. Uite, aici e o parte din Intercoastal. Acolo nu se vede care... Deci linia asta unde am fost noi acum la Miami Beach se află ca pe un fel de limbă de pământ pe o peninsulă, iar partea continentală propriu zis, unde e pământul, unde e continentul propriu zis,
începe după acest canal Intercoastal, care aici este foarte larg și formează Key Biscayne. Iar mai la stânga, respectiv spre sud, acolo este portul din Miami, dar este portul, nu este portul comercial, este portul turistic, unde sunt vasele de croazieră, care le-ați văzut mai devreme. Și în Fort Lauderdale era foarte dezvoltat Port Everglades, dar portul din Miami, portul turistic, e incomparabil mai mare. Incomparabil. Și acum o să vedeți despre ce vorbeam. Acest pod financiar, partea downtown-ului în stânga, dar mai e o parte și în dreapta, unde e vechiul downtown, mai de demult, mai vechi, practic. Mini Cuba. Că aici da, și aici e Little Havana, Little Haiti. Aici sunt foarte mulți emigranți, ca peste tot în America. Și sunt foarte mulți emigranți hispanofoni, dar și foarte mulți români, cum spuneam, români, foarte mulți ruși, iarăși. Da, și ruși, și pe aici sunt ruși. Ia uitați cât de frumos. Deci un Ferrari parcat, pentru că merg la plajă. Da, și după aia noi o să luăm înapoi spre Hollywood, pe autostrada I-95 Nord. Pe I-95 Nord poți să mergi până la noi acasă în Montreal, până în Canada, te duce autostrada asta. Traversează America de la nord la sud. Ovidiu cu Adelaida, pe aia merge, nu? Merg pe aia până... Deci prietenii noștri acum sunt în drum și sunt pe autorută. Da. Foarte frumos. Deci, podul să se ridică, așa-i? Nu, asta nu-i pod. Nu e la... ok. Când am trecut toată și era... Dar e suficient de înalt ca să treacă vapoarele pe dedesubt. Da, și pe aici, unde, cum spuneam, Intercoastalul ăsta formează foarte, foarte multe canale. E ca o Veneție, deci practic toată coasta asta estică a Floridei este o încrengătură de canale. Și pe canalele astea e numai vile și viloace și case și foarte mulți bani. Foarte, foarte mulți bani. Florida. Nu știu, nu se poate vedea asta, dacă fac un pic de zoom. Deci fiecare casă, căsuță, are câte un vapor la fel de mare ca și casa în fața. Parcat. Parcat, da. Nu, n-a parcat. Acostat, dar da, noi în Canada avem mașinile, în fața casei ăștia au bărcile, știi? Dar la fel de mari ca și casele. Da, foarte frumos. Era un pod care l-am trecut noi dată și era... nu ăla de pe Birkle, unde în downtown. Nu, în Hallandale. În Hallandale și în Hollywood, unde am stat noi la Tides. Acolo, că se ridica... Era un pod care se ridica, exact. Da, trebuie să așteptăm după... Și uite, acum luăm 95 Nord. Către Fort Lauderdale. Și cu 95 Nord mergem. Și a venit timpul să ne luăm rămas bun. Se încheie vacanța. Suntem pe aeroportul din Fort Lauderdale. Eu vreau să-l văd pe Neno. Tu vrei să vezi pe Neno, pe colegul tău de la școală? Da, nu vreau să mai se întâmplă nimic, vreau să văd pe Neno. E armenian, eu știu cum se zic caca în armeniană. Cacmed. Așa că, da, am trecut dintr-un an într-altul, umblând creanga și aici se încheie. Da, dar rămâneți cu noi că mai urmează câteva aventuri. Avem deja plănuite, adică am vrea să le facem posibile și am nasul. E ars. Ciao! Ciao! 3 dimineața, minus 10 grade Celsius, ne înghesuim într-o geacă.